Aici de Banatea. Cred că n-ajunge la... Au vreau să te filmez, să te vezi la Ia față. cum de ce am eu filmă pe mine? Păi și eu, Nu vreau. nu să vadă stăpânul. Păi ne-a dat lăsivă. Filmează pe de la voi cât care stă. Uite-te încoa. Trapoi doră. Străpuri. Trapoi Sparta. Uite, spart. Lasă-mă bă la casă, mă filmează. Gata, bă. Lasă-mă să mă filmez. Ha, mă, ia acolo. Ho, ho. Ho, tătău. De duci la drum. Dă-i de mult. Acum un alt exemplar la 3 ani. Acum suntem la muncă, tată. Ho, ho, ho. Sunt băgate rău, bă, și tot ieșim. Du-te, bă. Dă drumul, leagă aia și dă drumul la ea. O, tată, ho. Ușor. E mergina mare. O, tată, ho. Ușor. Ho, ho, ho. Haide. Ho. Ho. Sparta, ho. E în curvă. E chestia că avem numai tineret și asta face 3 ani. Hai, bă, ăsta, ia uite aici și ia și tu hainele. Păi trebuie să căutăm lanțul. Păi mă uite, știi pe unde e pus? Mhm. Luați-o după ea pe în baie. O vânea, da. Hai să o luăm pe aici. Mamă, ce-i stai, mă, răcim. Hei, Sparta! Oh, o tată. Ești, domn. Filmează în timp ce iasă ăștia. De la curul iepic cu iapă cu tot treci în fața iepic. Treci în fața iepic. Eu îi dau gură la iapă. E Sparta! Yeah! Ho! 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 Bună, da, lanțul chiar. Trebuie vreun lansăci. Opriți și voi eu.